2000. Ca ta este părăsește cu slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului. Pace lumii cele bune și de folos sufletelor noastre, de la Domnul să cerem. Alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu. Durările unea născut Fiului Tău cu care Sfântului al tuturor celor văzute și nevăzute, și într-unul Domn Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, Dumnezeu adevărat, născut iar nu făcut, Cel de o ființă cu Tatăl, prin care toate sunt la Duhul Sfânt și din Fecioara Maria și s-a făcut om și s-a răstignit pentru noi în zilele lui Ponțiu Pilat și a pătimit și s-a îngropat
și-a înviat a treia avea sfârșit. Și într Duhul Sfânt, Domnul de viață, Făcătorul, care din Tatăl Pe tine a te binecuvânta, pe tine a te lăuda, ție ați mulțumit, ție a ne închina, până ce ne-ai suit la cer și ne-ai dăruit împărăția ta, ceva să fie. Pentru toate acele nevoite ai primit din mâinile noastre, deși stau înaintea ta mii de arhangheli și zeci. Starea de biruință cântând, strigând, glas înălțând și grăind. Toată rânduiala cea pentru noi plinind, în noaptea în care a fost veți. Pui jos? Pe cei ce te binecuvintează, Doamne, și sfințești pe cei ce nădăjduiesc în numele Domnului binecuvântat. Apostol, acelui preasfinți Părintele nostru Ioan Gură de Aur, Arhiepiscopul Constantinopol,